Deci am acum sistemul de monitorizare cu cartelă. Aici, card 3, evenimentul 1, adică am pornit un utilaj. Mai pun o dată să stins LED-ul. Pun altă cartelă. Evenimentul 1, pornit, a pornit. Dacă pun cealaltă cartelă, notează când s-a ieșit din ăsta și o pornește iar utilajul. Acum îl oprim. Deci îl oprim, da? Dacă aici sunt niște evenimente, momentan am un senzor de șoc, iar pe card 0, eveniment 3, aici poate fi altceva. Deci apare card 0, înseamnă că e oprit. Utilajul e oprit, nu e nimeni pe el, dar dacă ar fi să apară, uitați, card 3, evenimentul 4 sau 3. Și dacă îl opresc, apare iar card 0. Asta sunt mașina de oprită. Este pe card. Deci folosesc un mega pentru a nu încăpea spațiu, iar aici, pe pinul MISO, iar seriată la partea de card SD, o restanță de 330 de MB. Pentru că altfel aveam probleme cu titulul de card, oricum când deactiv ăsta, îl deconectez pe ăsta și din soft, adică de pinul de selecție, și când scriu pe card, îl deactivez, pentru că altfel nu merge.